Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina pentru cei care nu mă cunosc și care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Tuturor vă urez un bun venit și mă bucur să vă am alături la această lectură. Azi voi face o lectură generală atemporală, asta ce înseamnă nu are o limită de timp, este valabilă din momentul în care voi o veți urmări sau atunci când apare în viața voastră. Coincidențele în tarot nu există, așa că, dragilor, dacă ați ajuns aici, sigur, un mesaj important există pentru voi. Dacă cumva nu veți rezona totuși cu această lectură, nu face nimic, lăsați-o să zboare în univers, pentru că, sigur, sunt alte persoane care au o legătură mai mare sau mai mică cu Zodia Taur și care își așteaptă mesajul. De asemenea, trebuie să vă aduc aminte faptul că voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, așa că, dragilor, luați decât acele mesaje care rezonează cu voi. Dragilor, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus sau Ascendentul în Zodia Taur, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să vă mai spun faptul că poate dacă nu rezonați cu această lectură, nu se întâmplă absolut nimic, puteți viziona celelalte zodii care pentru voi pot reprezenta poate Ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astral. Așa că, dragilor, haideți să vedem cu ce energie vă găsesc în acest moment când voi urmăriți această lectură. Haideți să vedem ce ne spune acest oracol al luminilor și al umbrelor. Și avem spectrul al Halloween-ului, da, de Halloween. Tot îmi vine să spun în spaniolă, îmi cer mii de scuze. Suntem aici. Ce ne spune această carte? Această carte vine cu o decizie. O decizie foarte importantă într-o anumită situație, posibil legată ori de un conflict, posibil, sau de o discuție mai aprinsă, în care voi cumva trebuie să vă decideți dacă acceptați să vedeți această situație așa de fațadă sau vreți să vedeți de fapt care este adevărul din spatele cortinei. E ca și cum vrei să sapi mai mult, da? Să dezgropi mai mult lucrurile în așa fel încât să afli adevărul gol-goluț, sau te mulțumești decât cu ce este de fațadă. Numărul 5, care vine de asemenea cu curiozitate, este un număr care ne vorbește foarte mult de curiozitate, dar în același timp într-adevăr ne vorbește și de o stare ușoară de instabilitate, de conflict și de tensiune. Dar tu poți schimba acest lucru și se pare că unii dintre voi în acest moment treceți prin această energie în care parcă ceva vă îndeamnă să fiți mai curioși și să aflați mai multe decât vi se arată. Haideți să vedem, să dezvoltăm un pic și haideți să vedem pe partea asta profesională, dragii mei din Taur, cum va fi următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Viața profesională pentru dragii mei din Taur. Haideți să vedem. Și avem doiul de monede, pajul de bâte și treiul de spade. Doiul de monede. Doiul de monede pe plan profesional îmi vorbește foarte mult de precizie. Precizie, atenție pe un anumit job și nu pe mai multe activități. Cumva e posibil unii dintre voi ori să aibă două joburi și cumva la un moment dat va trebui să alegeți unde rămâneți. Dacă nu, putem vorbi de necesitatea de a echilibra planul profesional. Da? Cumva sunteți împărțiți din punctul ăsta de vedere, să faceți cât mai multe activități și parcă la un moment dat va posibil să vă fi depășit acest lucru. Aveți energia puternică a Capricornului, care este o zodie este o zodie la fel de pământ ca și voi, doar că
în permanență vrea să extindă, să obțină cât mai multă stabilitate, cel puțin pe plan material. Avem totuși un paj de bâte care îmi vorbește foarte mult de stabilitate, exact ce vă spuneam. La un moment dat lucrurile au scăpat de sub control și vreți o stabilitate, mai ales pe planul ăsta profesional. Lucru care e posibil cumva să se întâmple, dar cu acest 3 de spade aș spune că cu o mică dezamăgire. De ce? Pentru că e posibil ca altcineva să fie recompensat pentru munca ta, iar asta pe tine te va dezamăgi profund. Și logic că nu ți se va părea nici corect, nici etic și în niciun fel. Da? Posibil unii dintre voi să ia decizia să caute în altă parte sau pur și simplu, dacă aveți 2 joburi, cumva să renunțați la unul din ele. Tocmai în urma acestei nedreptăți care vi se fac. Și haideți să totuși să vedem, clarificăm 3 de spade, te rog. Da. Și eu spune cu împăratul, a spune că într-un fel sau altul, dacă există o șansă, indiferent cât de mică, dacă îți folosești istețimea, dar în același timp logica și rațiunea, aș spune că chiar această nedreptate care ție ți se face îți poate aduce totuși un rezultat pozitiv. Poate că ar trebui să cauți un job în locuri unde chiar disciplina este un punct de referință. Este ceva care ți se cere. Nu știu, unii dintre voi e posibil chiar să fie tentați să încerce ceva legat de armată sau ceva legat de uniforme, de un lucru în uniformă, unde există reguli stricte, unde există autoritate. Trebuie să vă spun un lucru, nimic nu este întâmplător. Și de multe ori lucrurile care ni se întâmplă, mai ales cele negative și care ne marchează de-a lungul vieții, ele vin cu un scop bine precis, chiar dacă noi nu-l vedem în momentul respectiv. Ce aș vrea eu să vă spun că, într-adevăr, unii dintre voi, mie așa mi-arată cărțile, posibil să aveți mai multe joburi. La unul din aceste joburi, cineva va fi recompensat pentru munca pe care tu ai făcut-o. Da, și lucrul ăsta nu ți se va părea drept, dar asta te va împinge să folosești logica și rațiunea și în felul ăsta poate să cauți în altă parte sau să rămâi cu acel job unde disciplina, unde lucrurile exacte sunt la ordine de cinste. Da? Deci unde sunt respectate efectiv regulile. Da? Haideți să vedem pe partea asta financiară. Financiară avem un 8 de bâte. Un 8 de bâte care zice că poate să vină cu o situație materială în creștere, tocmai datorită unor decizii corecte. Avem un 5 de cupe. Cumva trebuie să vă spun că pe partea asta financiară chiar e posibil să fiți, chiar sunteți în creștere. O bună perioadă e posibil să fie așa echilibrată, nici prea mult, nici prea puțin. Totuși avem diavolul, care pe partea financiară este o carte bună, da? Pentru că reprezintă banii. Banii nu i-a inventat nici Doamne, nici Universul, banii i-am inventat noi. Și atunci ei sunt cei din cauza cărora se întâmplă tot felul de nenorociri în lumea asta, din cauza banilor. Așa că, dragilor, pe partea financiară aș spune că lucrurile se îmbunătățesc, există un pic de stabilitate, nici prea mult, nici prea puțin. Totuși, mare grijă la niște oferte tentante de a face bani ușor. Ele pot fi reale, dar această carte vine cu o atenționare. De ce? Pentru că e posibil ca aceste oferte bombă să nu vină chiar cu toate informațiile puse pe masă. Da, ele pot fi bune, da, mă mai repet, dar
mare atenție la litera mică, mare atenție la, cum să spun, încercați să obțineți informații suplimentare ca să concluzionez. Da? O îmbunătățire, spune, la nivel material. Haideți să vedem cu dragostea cum stau dragii mei din Taur, care sunt într-o relație. Ce frumos, un as de cupe. Dacă ceva probleme ați avut în relație, trebuie să vă spun că cumva vine dragostea și pe strada voastră. Din nou avem un nou debut în care unii dintre voi e posibil să vă simțiți foarte, cum să zic eu, obosiți să apărați poate relația. Dar lucrurile se vor schimba, dragilor. Pentru că există iubire, există dragoste. Cu toate astea, ceva vă obosește. Ceva parcă nu... E ceva pentru care voi ați muncit foarte mult, ați depus foarte mult efort în această relație. Sau e posibil ca oboseala voastră din sânul relației să fie relaționată cu alți factori externi. Avem totuși roata. Roata norocului, care trebuie să vă spun că vine cu schimbări bruște și care are o valoare karmică foarte importantă. Pe partea asta, dragostea spune că schimbări pozitive vor veni în relație. Și dacă în caz că au existat ceva probleme, comunicarea este cea mai importantă. Cea mai importantă, să comunici cu claritate, să spui exact ce te deranjează la celălalt și în felul ăsta să găsești un punct comun de rezolvare, da? Pentru că iubire există. Doar că aici, cumva, nu știu cum să vă explic, cumva trebuie să, nu numai tu, se pare că și perechea ta, probabil că a luptat pentru relația voastră, dar cumva ați luptat amândoi. Dar ce este cel mai important, și anume faptul că cineva s-a băgat în relația voastră. Persoane care în permanență au câte ceva de spus sau câte ceva de comentat. Dar un lucru venit și adus de către roata destinului și cu o conotație karmică vor schimba total această situație. Nu știu, ceva se va rezolva. Ori veți reuși să stați singuri, ori nu știu, că poate stați împreună sub același acoperiș sau, nu știu, va veni ceva foarte brusc, pe neașteptate, pe nepregătite, care va schimba situația la 180 de grade. Pentru cei care sunteți singurei, am aici pusnicul care vine cu o stare de meditație, aș spune. Pentru unii dintre voi e posibil să apară în viața voastră vreun fost sau vreo fostă pentru a reaprinde o relație mai veche. Ia stați așa că am și mai multe. Ia să vedem. Da. Dragilor, apare cineva din trecutul vostru care v-a rănit rău, nu așa? Cu acest 10 de spade pot să vă spun că ori v-a înșelat, ori v-a înșelat încrederea, ori v-a fost, nu știu, v-a rănit extraordinar de rău, v-a decepționat foarte tare. Și se pare că pentru voi, și dacă vă întâlnesc cu această persoană, e ca și cum ați retrăi încă o dată acea senzație de durere profundă și de cuțit pe la spate, așa. Totuși, se pare că această persoană vine ca să reîncerce încă o dată. Și are speranțe mari, are așteptări mari cu acest 3 de bâte. Iar voi, e posibil, dragilor, cei care sunteți singuri, să aflați ceva ce n-ați știut la momentul respectiv. Să aflați ori un adevăr, ori, pur și simplu, să aveți siguranța, dacă n-ați avut-o până acum, că, de fapt, decizia voastră a fost una super corectă și super bună. E posibil și acest lucru. 3 de bâte, așa cum am mai spus, ne vorbește de acțiune. Ne vorbește de acțiune și
știu, unii dintre voi vă gândiți să mergeți mai departe, să treceți de acest fost sau de această fostă, tocmai pentru că și vă clarificați și vă dați seama, știi, chiar nu merita. Chiar nu merita. Posibil și acest lucru. Cert este că cumva parcă pe cât vă chinuiți voi să treceți peste această situație, pe atât vă urmărește, dar veți pune capăt într-un final. Eu nu văd aici că se va închega ceva. Haideți să vedem ce spirit animal vă va sprijini, vă va însoți în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Și avem, vai ce frumos, avem spiritul unicornului care ne vorbește de posibilități infinite și se pare că tu ești suveranul la tot ceea ce se vede și la ce nu se vede în lume. Magia și dragostea te înconjoară, frumusețea te transformă, ascultă spiritul luminii și abandonează, lasă în urmă întunericul. Mergi, treci dincolo de normal și devino ceva legendar, parcă ar fi o poezie. Dragilor, trebuie să vă spun că cu această carte este un mod foarte frumos de a spune de fapt că ai o grămadă de posibilități și că nu trebuie să te rezumi decât la câteva. Și am văzut foarte bine și cu energia pe care am avut-o la începutul acestei lecturi. Sunteți într-o fază în care poate din anumite motive sunteți un pic închiși, dar nu este cazul. Acest spirit al unicornului care vă însoțește în următoarea perioadă încearcă să vă deschidă ochii și să vă spună, știi, pe unde treci, pe unde umbli, mereu înveți lucruri noi, mereu vezi lucruri noi. Asta de fapt înseamnă posibilități. Și încearcă să te încarci cu cât mai multă energie pozitivă, să gândești pozitiv, pentru că în felul ăsta te vei transforma. Nu știu, țin nevoia să vă spun, am întâlnit odată un bătrânel, ziceai că e Moș Crăciun. Și eram în București, eram într-o stație de tramvai, am urcat în tramvaiul 20 care mergea pe 1 mai și mi-aduc aminte că pur și simplu m-am așezat și eram fascinată de el, mă uitam la el foarte atent și m-a întrebat la un moment dat de ce mă uit așa. Și am zis, nu știu, dar aveți așa o aură atât de pozitivă și pur și simplu mi-e drag să mă uit la dumneavoastră. La care mi-a zis un lucru foarte interesant și zice, ce bunătatea face omul frumos. Că dacă fac bine, eram tânără, la vremea respectivă, eram chiar foarte tânără și exact asta i-am spus cu inocența vârstei respective, i-am spus, sunteți foarte frumos, arătați ca Moș Crăciun. Și răspunsul la această afirmație a mea a fost acesta. Să învăț să fiu bună pentru că bunătatea face omul frumos. Și îl privești cu drag. Și nu te mai interesează nici dacă are bani, nici dacă nu are bani, nici dacă are nu știu mașini și nu știu ce case. Da? Bunătatea înfrumusețează, așa că, dragilor, unii dintre voi, tocmai de aceea ni se spune, ascultă spiritele luminii. Da? Și nu te lăsa purtat de tot felul de gânduri negative sau energii negative care pot fi pe lângă tine pe acolo. Haideți să vedem și un mesaj de la fazele lunare. M-am lungit un pic, dar am simțit nevoia să vă spun această mică întâmplare. Sper să vă fi plăcut și poate, cine știe, să fi venit și cu vreun sfat bun pentru voi. Și avem o lună plină în leu. Go wild, du-te sălbatic, fii precum un leu și captează această energie a leului care atunci când trebuie știe să se impună, știe să fie autoritar, știe să pună limite, așa cum de asemenea știe să emane energie benefică pentru cei din jurul său. Așa că manifestă-te. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi, pentru următoarea perioadă. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru atenție. Vă invit cu mare drag să vă abonați pe cei care încă nu ați făcut-o. Dacă rezonați, dacă vă plac lecturile mele, nu ezitați, lăsați un like, un comentariu.
Eu vă aștept cu mare dragă de fiecare dată aici pe canal și o perioadă liniștită vă doresc, plină de vești bune și de multă energie pozitivă, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni, să fiți iubiți, dragilor!